Doriți pe cei de la PNL, parteneri, doriți ieșirea lor de la guvernare pentru a răsturna guvernul? Părerea mea a fost că Partidul Național Liberal, locul său este pe zona de centru-dreapta. Întotdeauna am spus lucrurile astea. Deci în opoziție acum. Punctul meu de vedere a fost de fiecare dată același. Este o anomalie această coaliție și se va vedea, pentru că, iată, după 9 decembrie au trecut 8 luni de zile, deja se discută foarte serios la nivelul conducerilor de despărțire. Lucrurile astea, dacă nu sunt făcute natural, să nu uităm că OSL-ul a venit pe un val de așteptare uriaș pe 9 decembrie. Ăsta e adevărul. De asta a obținut și scorurile astea fără precedent. Oamenii așteaptă, dar această așteptare s-a cam terminat. Și dacă nu se iau măsuri guvernamentale corecte și bune pentru cei care au pus ștampila pe acest OSL, chestiunea asta începe să reflecte în sondaje. Reflexându-se în sondaje, încep să apară problemele. Că a spus că domnul Antonescu are... Dar știți care e răspunsul? Că au promis să vă facem 4 ani. Domnul Ponta se uită, și militanții dânsului, structura de partid, spune: domnul Ponta, păi dar dumneavoastră e în 40%, nu? Omul ăsta are 20 și ceva. Cine candidează? Noi vrem să luptăm pentru al nostru. E o chestiune firească. De aceea eu vă spun că... Partidul Național Liberal, și am văzut doar vocea lui Ludovic Orban deocamdată. Partidul Național Liberal, sigur, dar să știți că în teritoriul lucrurile astea se discută. La nivel județean există rupturi, sunt fracturi adevărate între PSD și PNL. Ce se face? Ce se întâmplă cu